Mentorul a fost tatăl meu, care a fost 55 de ani avocat, noi fiind avocați din partea mamei de mai multe generații. Mama și-a găsit un străbunic la 1866, membru în Baroul Iași. Conciliatorul, cum vine și denumirea, este un sfătuitor, nu e un judecător. Conciliatorul trebuie privit ca o persoană de încredere, în primul rând, și o persoană apropiată care poate să facă mai bine legătura cu banca decât o poate face consumatorul singur. CSALB-ul, din punctul meu de vedere, există pentru că a existat necesitatea ca persoana numită consumator, clientul, să fie pus într-o poziție de relativă egalitate cu banca. Cum avocatul există datorită justițiabilului, cum avocatul este singurul care echilibrează raportul sistem-cetățean, tot așa și conciliatorul, CSALB-ul prin conciliator, echilibrează sistemul bancar, client, consumator. De la început, consumatorul trebuie să vină la CSALB cu gândul că va obține în mod sigur, odată intrat în negociere cu banca, cu comerciantul, o soluție care să fie favorabilă, dar care nu trebuie să fie neapărat una identică cu cea care poate fi obținută în instanță. Hotărârea propusă în procedura concilierii este rezultatul voințelor ambelor părți, într-o procedură voluntară, grațioasă, cum îi se spune ei în termeni juridici. Păstrând proporțiile ca într-o afacere. Nu trebuie neapărat să câștigi 50-50%, dar trebuie să câștigi, fiecare trebuie să câștige. Băncile trebuie să înțeleagă că e nevoie de foarte multă suplețe și în gândire, că trebuie să fie deschise nu numai la dialog, dar chiar să accepte soluții care la prima vedere par favorabile consumatorului, pentru că până la urmă sunt favorabile și băncii, pentru că își păstrează clientul. Mai bine o pace strâmbă decât un război drept. Și asta se poate chiar dacă nu obții tot ce ți-ai dorit, dar măcar într-un timp rezonabil, dacă nu chiar scurt, într-un mod clar, fără cheltuială și fără timp pierdut, obții.